Asta e, asta o știu. Totul negru, ca într-o zi de doliu, care ai decis să scapi și tu de orgoliu cumva, în loc de nimeni, vezi doar umbre ca într-un film de groază, realități sumbre. Degeaba te ferești, n-ai cum să nu privești, că ești marcă ocular și tu trebuie să dovedești că ai făcut ce ai făcut ca să trăiești în lipsa cunoștințelor, cu ce prieteni mai vorbești, uite totul, sau doar cele frumos ca un moșnar numit viață, nimic finicos, prea puțin de folos, cu nimic mai bucuros ca un sinucigaș cu burgeri în față, piele și os. Te uiți atent ca la un film bonus, exagerare, ultimul sezon de teroare supernatural. Și nu mi-a făcut soarta boca și el te seta construci de la spărcat ca din uite. Și nu arde ca un piroman frustrat că te-a foc circuitele și nu-i nimic ciudat, nu. Toți fac alegeri după care au cagat. E păcat, da, doar că nu-i nimic de condamnat. Conștiința te ajută la turnarea acțiune ca un șederzat trădus, propria națiune. Halată mare și-ai zice tu, că bune ca un comunist pot să te brist, fără renume, Big Brother, vede toate, martor ocular, autopsie. Îți pune viața pe cățar și când o să zice că e momentul să mori, e clar, cineva scoate profit că ești afacere în acest pasar. Dar vina că toți fiindcă, deși responsabil, ai fost în stare să crești de doar, incapabil ca un joc prost, programat, și te accesibil, n-are parte de succes. Dar să scadă teribil! Bine așa, bine așa! Nu mă bat mai mereu, că am atâtea promisuri de respectat și datorii pe care nu le-am achitat, practic. Nu bat în ele, de asta fac ce fac, că poate scam ele. Când să spăr și niște rume public, poate și asta de pe mine. Să înțeleg că nu sunt pudii, nordic, sudic, estic, vestic și vestic ca Andrei Popa. Cam cureaua lată să cuprindă și antilopa. Acus de bani, trebuie să mă întopenesc de bani. Vino mai aproape, nu-ți facem nimic, facem nimic, nu-ți facem nimic. Și o pați dezechilibrați, nu te feri, cât de rău poate fi, de rău poate fi. Hai, vino mai aproape, nu-ți facem nimic, facem nimic, nu-ți facem nimic. Și o pați dezechilibrați, nu te feri, cât de rău poate fi, de rău poate fi. Johnny! Mai aproape ca la o parte în pijamale sau ceva de genul, nu știu ce am scale de la clasă, e pula mea cu... Dacă nu știa din spațiu, o arde ca sardina, la mila lui Dumnezeu, dacă ea de dracu poate nu era, de o parcă cu stele și o parcă crede în ele, parcă am scăpat de probleme și se întâmplă doveze, parcă e începutul unei zi frumoase, parcă s-a terminat cu situațiile periculoase, da, parcă-i ziua mea, da, parcă-i lumea mea, parcă s-a schimbat ceva, da, parcă nu se mai repetă nici istoria, parcă era paradisului, succesul garantat, 100%, parcă vremea trecută se compensează în sfârșit, parcă m-am trezit, bine gândit la realitate, nu s-a schimbat nimic, frate, dacă și cu parcă nu stai gândul, sigur poate, sau poate nu se poate, înțelegi, frate? Bine, what the fuck? Spun numele continuu ca Pikachu, intru pe Facebook, văd carne cu kilu, i-am mirosit de fraie, nici nu mi-am văzut profilul. E stilul super, stela ca stela, bag pula farmacia, e iritapena. Fără reclame, fără bani, niciunul, nu te-am telefonă să îi joace pe lucrura. Mama ta știe ce faci, mama ta știe ce faci, mama ta știe ce faci, mama ta știe ce faci. Îi fac voia, tu moși când mă ia. Mulțumesc cum mai stau frăstea. Check, mulțumesc. Mai e? Eu mă țigane. E negativul ăsta mai tare. Bogdan trebuie să ia la asta, dacă mai poate. Cine asta? Întunericul din față luminat.
Exact, același nou ăla e. Bă, el o să fac pula! Suntem acolo. Ca să fie clar, fii distant, ocolește-mă ca cu talibanul, că dar posește-mă tu și fii de bani, că nu spus bani, de pus cu de bani. Signat, asta de gudiliman, cior apocaliptice întreabă pe cioran. Bine în viață, mâine de Dumnezeu, e coracul de cumană. Te-am început mai tava, bagabana de vorbi, te-am adus în casa mea, și o vreme să mă ajung, s-ar mata, să dai seama să de la o idee la alta și nu stau, să se rog ca să-ți fac o digitale, ce sperul meu, uite că ți l-a scris, uite curvă muzicală, dar ne crezi tot de scris, nu trebuie să mă miște gura, bucăte de registrat, dar era bine jocul, ești aproape de final, cu pune scopul, nu ai venit la beta, că erai de scop, bro? Da, hai! Ce s-a timp să respiri, spre vida nu știi că e doar o umbră. Bine ce gândi să ne întorcem la voi postul, doar în loc de trei bătut ușor de munca noastră stop. Ce pot poți să nu scop, care n-ar trebă. Cările nu pasă! Nu. Plecai familie, și la vreo de întâia familie. Era de like-uri sau views, spoiler, nu mai voi face ceva bun, dar cum să nu spun, asta ce sunt eu, nu fac visul, eu trist. Nu era de like-uri sau views, spoiler, nu mai voi face ceva bun, cum să mă spun, asta ce sunt eu, nu fac visul, eu trist. N-am spus și de cum telefonul eu, stai că ți-mi dau peste capul de domnul. Nu te mai știi, mama, ești mama. Acolo știu, ăsta cel mai dau tot cel mai bine. Probabil că te vezi în oglindă umană ca și el. Nu ți-am spus de jumătate din ce aveam de zis. Vin banul școlare, toate de asta. Uite, auzi că ăștia din tot. Minciună, speranța moară ultima. Fut o gură. Asta de caz ca o parte de noapte. Satic și cald ca plata pe rate. Presă și arte, tot fan-can vezi. De asta încep să contractez. Și mă adaptez. Încep să înțeleg de ce unii cred că viața nu mai merită trăit aici în țară. Nici pe pompă lucrează, nu dau prost în afară. E noaptii plin pentru părinți și copii. Se vârte în continuu, nu se poate opri. Hai, vino și tu, dacă asta ce simți. Intră în mașina de spălat. E noaptii plin pentru părinți și copii. Se vârte în continuu, nu se poate opri. Hai, vino și tu, dacă asta ce simți. Intră în mașina de spălat. Facem puși, ne amintesc cum era un canal fără denunțul de primat. După ce și-a atunci știa că se va transforma într-o mașină de spălat.